Bună, dragii mei, și bine v-am regăsit la o nouă rețetă. Astăzi vreau să fac pentru dumneavoastră, pentru că v-am promis la bunii mei prieteni de pe YouTube, găluște cu prune. Și pentru asta avem nevoie de următoarele ingrediente. 600 de grame de cartofi pe care i-am tăiat mic, îi voi pune cu sare la fiert, să treacă apa peste ei. Avem nevoie de făină, griș, 2 ouă, o lingură mare de ulei, o lingură mare de zahăr, puțină sare, o esență de vanilie. Pentru prăjit avem nevoie de 150 de pesmet, de unt, de zahăr, bineînțeles unde am pus eu o linguriță de scorțișoară, pentru că nouă ne place, și îl vom amesteca și îl vom pune peste pesmetul prăjit. Și 2 linguri de ulei. Și bineînțeles, cel mai important lucru, eu am 500 de grame de prune. Voi face găluște cu prune astăzi. Și vom începe cu cartofii. Rețeta o găsiți în descrierea filmului, în listă. Punem cartofii la fiert, la foc moderat, cu puțină sare, până vom face un piure, fără apă. Deci un piure foarte, foarte fin. După aceea vom continua rețeta noastră. Între timp vom frige și pesmetul în tigaie cu unt, ulei și pesmet. Acum punem cartofii la fiert. Și în cartofi o să pun o lingură mare de sare de masă, din aceea mare. Și voi lăsa foarte bine să fiarbă cartofii. Acum, în altă cratiță, punem untul și 2 linguri de ulei. Lăsăm puțin să se înmoaie untul, să se topească. Acum punem și pesmetul. Și amestecăm până când ne rezultă un pesmet auriu. Trebuie să prăjim pesmetul. Voi pune și lingura de zahăr cu scorțișoară peste pesmet. Amestec și las pe foc până când se rumenește pesmetul, să fie caramelizat puțin. Este o rețetă foarte ușoară și foarte preferată de majoritatea oamenilor, cu diverse umpluturi. Vom face și cu alte umpluturi, surpriză. Urmăriți video de la început și până la sfârșit pentru a vedea pas cu pas cum fac eu absolut toate rețetele. Pentru că acolo este foarte detaliat, în film pe YouTube. Apăsați clopoțelul pentru a fi la curent cu tot ce postez eu pe canalul meu de YouTube. Pesmetul nostru s-a prăjit. Arată cam așa, ca nisipul de la mare. Arată așa bine prăjit. Așa trebuie să arate. Pentru că și aspectul este deosebit, dar și gustul este special. Acum îl voi goli într-un bol pentru a se răci foarte bine. Trebuie golit într-un bol uscat și curat. Și până se fierb și cartofii imediat, se răcește și pesmetul și putem să mergem mai departe cu rețeta. Încercați cu mare încredere această super rețetă de găluște cu prune. Pe gustul meu. Acum îl pun deoparte pentru a se răci. Dragi prieteni, cartofii mei s-au fiert. Eu i-am făcut piure. Așa trebuie să arate cartofii. Fără apă, fără lichid și foarte bine mărunțiți. Acum, peste cartofi, care sunt 600 de grame fix, trebuie să fie de piure. Vom pune grișul. Și le adăugăm toate pe rând. 2 ouă întregi,
Eu mi-am luat mănuși deoarece este puțin lipicios, o lingură mare de zahăr, o lingură mare de ulei, aici am o lingură de unt, o lingură mică de unt, nu prea mult, pentru o aromă, îi dă un gust mai deosebit. O esență de vanilie pun eu, pentru gust. Foarte puțină sare, deci o picătură, pentru că am pus sare și în cartofi. Și acum aici am 200 de grame de făină, depinde cât cere aluatul. Cât cere aluatul, atâta punem. Mai adăugăm pe rând, dacă trebuie. Depinde mult de consistența cartofilor. Acum frământăm foarte bine aluatul. O rețetă iubită foarte mult de către copii și nu numai. Trebuie să facem un aluat omogen, puțin lipicios, dar așa trebuie să fie. Vă scriu în comentarii cât am folosit. Eu aici am 200 de făină, dar vedem. Depinde de mărimea ouălor și așa mai departe. Trebuie să facem un aluat unde vom pune prunele noastre. Eu prunele nu le scobesc de sâmbure, le pun cu tot cu sâmbure, dar dacă vreți, puteți să le tăiați în două, să puneți jumătăți de prună. La mine nu sunt prune mari, așa că le voi pune întregi. Să vedeți ce găluște de prune scoatem noi aici, din acest super aluat. Ceva delicios. Eu voi mai pune o lingură, două de făină. Punem o oală cu apă la fiert, vedeți aici. Am pus circa 3 litri de apă, în oală mai mare, ca să aibă loc să fiarbă găluștele noastre. Și când începe să clocotească apa, adăugăm găluștele în apa fierbinte. Mai adăugăm puțină făină, că mai cere. Încă vreo 2 linguri. Cam 250 de grame am pus de făină. Puneți în funcție de cartofi, în funcție de lichid, în funcție de mărimea ouălor, clar. Așa arată aluatul nostru. Este lipicios, așa trebuie să fie. Este lipicios într-adevăr. Acum dăm drumul la foc și punem apa la clocotit. Pe o farfurie tapetăm cu făină. Și începem să facem găluștele noastre. Înmuiem mâna în puțin ulei pentru a nu se lipi aluatul de mâini. Și luăm o porție din o bucată de aluat din bol și facem o gropiță în mijloc. Așa ceva, unde vom pune o prună și vom îmbrăca pruna în aluat. Așa trebuie să arate gălușca noastră. Și o punem în bolul cu făină până fierbe apa noastră. Și următoarea. Punem o prună și învelim și strângem foarte bine capetele și punem în farfurie.
Și tot așa până terminăm toate prunele. O rețetă foarte, foarte simplă de făcut. Și foarte gustoasă. Acum voi face și ultima gălușcă cu prune. O învelim foarte bine și este gata. Apa fierbe. Așa arată găluștele noastre. Așa arată găluștele noastre. Acum apa fierbe. Și voi pune găluștele în oală cu apă fiartă. Iau fiecare în parte și eu o mai rotunjesc puțin. Așa. Și eu pun pur și simplu în oala fierbinte. Așa cum e. Și așa fac până le termin pe toate. Așa arată găluștele noastre în apă. Le pun la fiert. Și când se ridică deasupra apei, atunci sunt gata. Va trebui să așteptăm câteva minute până se ridică la suprafață, după care le vom tăvăli una câte una, le vom tăvăli prin acest pesmet. Dar acum așteptăm să fiarbă. Dragilor, găluștele noastre sunt fierte, s-au ridicat la suprafață. Cu grijă să nu mă ard. Așa arată. S-au fiert, s-au ridicat la suprafață. Acum le voi scoate fiecare bucată în parte. Le voi tăvăli prin pesmetul prăjit. După care le voi așeza pe această farfurie unde am pus un șervețel absorbant. Scoatem câte o gălușcă cu mare atenție că arde foarte tare. O dăm în pesmet și o tăvălim prin pesmet pe toate părțile. Pe care vom pune pe farfurie. Și tot așa. Până terminăm de tăvălit toate găluștele prin pesmet. Dacă veți mai aromat, puneți mai multă scorțișoară în pesmet. Vedeți cât este de simplu de făcut aceste găluște de prune. Și în curând vă voi face și găluște cu altceva. Și ați văzut cât de repede se fac găluștele noastre cu prune și sunt delicioase. Încercați rețeta cu mare încredere. Ne-a mai rămas și puțin pesmet, dar nu este nicio problemă. Îl vom folosi altă dată, cu altă ocazie. Și așa arată găluștele noastre. Minunate! Extraordinar de gustoase și de delicioase. Acum să vă arăt și interiorul. Eu nu am scos sâmburele, pentru că nu este nevoie, dar dumneavoastră puteți să scoateți sâmburele de la prună, să folosiți fără sâmbure. Sau să puneți jumătăți. Și așa arată gălușca noastră. Puteți vedea. Interiorul este extraordinar. Acum puteți să puneți zahăr deasupra sau sirop de arțar sau așa. Excelent! Încercați rețeta și vă veți convinge personal de
bunătatea acestor găluște cu prune. Extraordinare! Deci așa arată minunatele noastre găluște cu prune. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine până la finalul acestei super rețete și dacă aveți gusturile mele, încercați. Până la nou video, eu vă doresc toate cele bune, la revedere!